testament. Nu-ți voi lăsa drept bunuri după moarte decât un nume adunat pe o carte. În seara răzvrătită care vine de la străbunii mei până la tine, prin râpi și gropi adânci, suite de bătrânii mei pe brânci, și care tânăr să le urci te așteaptă, cartea mea-i, fiule, o treaptă. Așează-o cu credință căpătâi. Ea e hrisovul vostru cel dintâi, al robilor cu saricile pline de osemintele vărsate în mine. Ca să schimbăm acum întâia oară sapa în condei și brazda în călimară, bătrânii au adunat printre plăvani sudoarea muncii sutelor de ani. Din graiul lor cu îndemnuri pentru vite, eu am ivit cuvinte potrivite și leagăne urmașilor stăpâni. Și frământate mii de săptămâni, le-am prefăcut în visuri și în icoane, făcui din zdrențe, muguri și coroane. Veninul strâns l-am preschimbat în miere, lăsând întreagă dulcea lui putere. Am luat o cară și, torcând ușure, am pus-o când să îmbie, când să înjure. Am luat cenușa morților din vatră și am făcut-o Dumnezeu de piatră. Hotar înalt, cu două luni pe poale, păzind în piscul datoriei tale. Durerea noastră, surdă și amară, o grămădii pe o singură vioară, pe care, ascultând-o, a jucat stăpânul ca un țap înjunghiat. Din bube, mucegaiuri și noroi, iscat-am frumuseți și prețuri noi. Biciul răbdat se-ntoarce în cuvinte și izbăvește încet pedepsitor odrasla vie a crimei tuturor. E îndreptățirea ramurii obscure, ieșită la lumină din pădure și dând în vârf ca un ciorchin de negi rodul durerii de vecii întregi. Întinsă leneșă pe canapea, domnița suferă în cartea mea. Slova de foc și slova făurită, împărecheat în carte sămărită, ca fierul cald îmbrățișat în clește. Robul a scris-o, domnul o citește, fără a cunoaște că în adâncul ei zace mânia bunilor mei.